Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face o prăjitură fără coacere, fără făină, fără zahăr, din doar 2 ingrediente de bază. Frișca este opțională, este o rețetă de post vegană și dietetică oarecum, ținând cont că are un conținut destul de mare de ciocolată. Eu am folosit o ciocolată vegană îndulcită cu stevia, totuși vă recomand să nu faceți abuz, ci doar o felie din această prăjitură cred că este suficientă. Pentru că este 1 decembrie, doresc să vă spun la mulți ani tuturor românilor de pretutindeni și, bineînțeles, la mulți ani România. Ingredientele le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere, atingeți acolo unde scrie altele și mai multe, dar le voi aminti și acum. Deci am folosit mere, eu am aici un sos de mere la care o să vă las rețeta sus în dreapta și în descriere, dar dacă nu aveți acest sos de mere puteți folosi 1 kg de mere proaspete și 250 de grame de ciocolată vegană îndulcită cu stevia am folosit eu. Am pus merele în această tigaie antiaderentă pe foc mediu și am amestecat bine până când s-a topit ciocolata și toate ingredientele au fost foarte bine omogenizate. Dacă nu aveți acest sos de mere, așa cum v-am spus, folosiți 1 kg de mere proaspete pe care le spălați, le curățați de coajă, de semințe și le tăiați cu bulețe sau le dați pe răzătoare și le gătiți într-o tigaie sau într-un vas cu fundul mai gros până când nu mai au lichid, adică până când se înmoaie. Dacă le-ați tăiat cu bulețe, apoi le transformați într-o pastă cu un zdrobitor din acela pentru cartofi fierți și le folosiți în această rețetă. Deci când ciocolata s-a topit și compoziția este foarte bine omogenizată, o vom turna într-o formă pregătită dinainte. Eu am folosit o formă din aceasta de cake, din sticlă, un vas din acesta termorezistent, pe care l-am tapetat cu hârtie de copt ca să scot mai ușor prăjitura. Dacă folosiți mere proaspete, puteți folosi chiar mai multă ciocolată, până la 300 de grame de ciocolată. Dacă doriți ca această compoziție să fie puțin mai tare, lăsăm să se răcească la temperatura camerei, apoi vom pune la frigider câteva ore sau chiar peste noapte până se întărește bine și devine așa ca o budincă această compoziție. Apoi o răsturnăm pe un platou, îi vom îndepărta hârtia de copt și apoi bineînțeles, o vom decora fiecare după imaginația lui. Eu am decorat-o cu frișcă vegetală. Dacă cumpărați din comerț o frișcă, aveți grijă să fie fără grăsimi hidrogenate. O să vă las sus în dreapta și în descriere și o frișcă făcută în casă, sau cei care doresc să fie ceva mai dietetic, puteți folosi chiar o cremă de cocos pe care să o îndulciți, doar partea tare, sau o smântână din caju. O să vă las sus și o rețetă de smântână vegetală făcută în casă, fără ulei. Deci vom decora prăjitura cu frișcă vegetală. Eu am folosit 100-150 de mililitri de frișcă, 150 de grame de frișcă și am folosit și cireșe din acestea confiate și pentru că este ziua României și este 1 decembrie, am folosit cireșe în 3 culori, roșu, galben și verde, deci nu am avut albastru, dar printr-un exercițiu de imaginație putem să ne închipuim că verdele este albastru. Așa arată prăjitura. Deci este o rețetă foarte simplă, delicioasă
Dar vă recomand, așa cum am spus, să consumați o feliuță din aceasta, să nu faceți abuz, pentru că are un conținut destul de mare de ciocolată. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!